Doamne, prea curate, prea bunule părinte, atunci când seara vine, te caut din nou pe tine. Căci tu, Doamne, binecuvântezi pe cei ce te caută mai cu patimă decât caută aurul. Tu luminezi inimile celor ce se căiesc înaintea ta și tu ierți și primești la tine pe cei ce ieri rătăceau și astăzi stăruie în credință. Liniștește-mi, Tu, Doamne, în această seară toate gândurile și simțirile mele. Iartă-mi, Tu, slăbiciunile și rătăcirile mele și primește cu bunăvoință toate cele ce astăzi mi-ai îngăduit să împlinesc. Cinstit fie Domnul, Dumnezeul meu, Cel ce cunoaște toate cele ascunse ale sufletului meu. Amin. Dumnezeul meu mântuitor, Cel care ai promis fericire nestânjenită, atât în viața aceasta, cât și în cea de apoi, pentru cei ce trăiesc în cuvântul Tău și nu calcă legământul Tău, Cel care Te arăți fără înduplecare în fața celor mândri, dar binecuvântezi cu daruri sfinte pe cei cu credință neprefăcută, Cel ce ne-ai îndemnat să nu ne amăgim sufletul cu plăcerile lumii acesteia, ci să căutăm nemurirea, urmând smeriți îndemnele Fiului Tău. Veghează-mă, Doamne, în noaptea care vine, dăruiește-mi somn liniștit și odihnește Tu în mine, Duh Sfânt, dătător de viață. Nu lăsa ca ale mele gânduri adunate în această zi să-mi fie ele prilej de frământare, ci ia Tu, Doamne, la Tine toate grijile mele și fă Tu cu ele după cum e voia Ta. Iar pe mine umple-mă cu nădejde în ziua de mâine, în darea Ta cea bună și în toate cele pe care mi le-ai făgăduit. Amin.